Iată că am ajuns și la ultima săptămână Team of the Season, adică săptămâna Ultimate Team of the Season, așa că hai să vedem câte shards mai putem să facem gratis și să discutăm un pic și despre super jucătorii care au apărut, cu tot cu puterea lor specială. Deci, odată cu Ultimate s-a deblocat și capitolul Ultimate, de unde o să putem să facem în jur de 100 de shards gratis. Dar pentru asta trebuie jucat și trebuie jucat destul de mult, după cum o să vedeți. Deci avem un skill game, un cadou și un match. După care primim câte un shard și, poate mai important, mai deblocăm câte un jucător, pentru că o să vedeți. În partea dreaptă sunt o grămadă de jucători, de fapt toți jucătorii Ultimate care trebuie deblocați după ce jucăm acest match. Deci, din păcate, nu facem jucătorii din partea dreaptă, doar îi deblocăm, doar îi colecționăm așa și trebuie colecționați cât mai mulți. În total sunt 39 de bucăți și o să facem și câteva premii pe măsură ce îi deblocăm. Deci, pentru primii avem niște shards, 10, după care bănuți pentru 5 deblocați, deci 5 meciuri. Apoi 2 Mascherano pentru 10 deblocați, apoi pentru 15 avem și un jucător 100 plus, după care avem și câteva puncte transfer și încă o dată niște shards, 20 pentru 26 de jucători deblocați, plus ultimul premiu de aici pentru 32 de jucători deblocați, dar și premiul final pentru toți jucătorii deblocați pentru cei 39, deci putem să facem vreo 100 de shards, dar încă o dată trebuie să deblocăm toți cei 39 de jucători, ceea ce înseamnă că trebuie jucate, da, 39 de meciuri împotriva jocului. Nu că ar fi meciuri grele, dar o să dureze ceva timp. Acum, pe mine în prima zi m-a lăsat să joc 8 meciuri, deci probabil că se pot juca doar 8 pe zi. Pare că pot pica și Mascherano, nu doar shards. Nu știu dacă și gems sau și alte premii, dar da, trebuie jucate toate meciurile pentru premiile din partea dreaptă și vă spuneam, se pot juca 8 meciuri pe zi, în prima zi de fapt. Mă gândesc că dacă ratați o zi și nu ați jucat tot, în următoarea zi se pot juca și cele pe care nu le-ați jucat. Deci probabil că în a doua zi, dacă începeți, se pot juca probabil 16 meciuri. Vă spuneam, grele nu sunt, dar durează mult până le facem, totuși sunt bune 100 de shards. Și apropo de shards, sper că toată lumea a jucat peste tot pe unde era de jucat la celelalte ligi. Am și eu un premiu de luat de la Bundesliga. Ia să văd dacă dau peste un jucător de 100 sau poate fi ceva mai mare. 101? Mamă frate, deja e noroc. Masuaku de 101, bun. Și avem și niște shards aici în partea dreaptă. Până la urmă s-au putut face cam câte 100 de la fiecare săptămână. Bune. Ia să vedem, la fel și săptămâna cu La Liga, am aici un pack cu un jucător 100 plus, să văd dacă poate fi ceva mai mare de 101, hai cu 100 chiar, mai rău, bine că nu e un 99, dar măcar mai avem și câteva shards aici în partea dreaptă, 15 shards, plus că la Liga e un jucător foarte bun aici în partea dreaptă, Rațiu a primit un card foarte frumos de 104 cu rank 3, cu toate că nu prea am ce face cu el, așa că merg pe varianta mai bună pentru mine, 30 de shards și de la Liga. Sunt bune, se strâng acolo, plus de la capitolul principal mai luăm niște premii pentru că am mai terminat câteva ligi, încă o dată un jucător 102 plus de la Bundesliga. Deci măcar știu că am un 102 garantat, dar sper să fie măcar un 104, e walkout, primul walkout pe astăzi, ia să vedem, e un spaniol bun, mijlocaș stânga, Liga a doua din Anglia sau ce e asta, da, 102 Borja Sainz, bombă jucătorul, da, trecem mai departe, mai avem și niște gems pentru că am terminat serie A și, bineînțeles, câteva puține, doar 20, dar sunt bune, până la urmă o să ne folosească la gallery și nu uitați, trebuie să jucați o grămadă de meciuri pentru a face premiul final de la Ultimate, dar trebuie, dacă vreți să luați jucătorul de 107 și dacă ați jucat cam tot pe parcursul întregului eveniment, cam trebuie jucat și acolo ca să luați un jucător de aici. Din păcate nu e 107 plus. Și nu uitați tot timpul să luați și cei 4 Mascherano în fiecare săptămână. Acum la Icon sper că ați terminat tot ce era de terminat, știu că foarte mulți dintre voi ați ajuns deja la premiul final, mai am și eu un pic, dar
săptămâna asta iau tot ce e de luat de aici. Nu uitați, ultima săptămână Team of the Season și după ce luăm toți jucătorii de 104, ne așteaptă și un 106 care probabil la foarte multă lume a intrat pe undeva pe la exchange, totuși bune 60 de tokeni parcă. Ok băieți, trecem la gallery pentru că a apărut și săptămâna Community, sau cred că asta înseamnă ce e pe aici, cu toate că e foarte dezamăgitoare. Adică nu prea știu ce jucător aș putea să fac de pe aici. Dacă sunteți pe la început, s-ar putea să fie vreo câteva variante bune, de exemplu Savic, dar dacă aveți echipe de 110, 11, 12, mai degrabă mergeți prin alte părți. Și să vedem cum arată Ultimate Team of the Season, bombă. Acum bombă sunt și prețurile pentru că au revenit vreo câțiva jucători care costă 2000 de shards, împreună cu Mbappé. Dar arată absolut extraordinar, adică dacă ar fi avut și 5 pe weak foot, probabil că era cardul perfect, dar oricum cred că e o variantă foarte bună. Acum, merită 2000 de shards? Nu știu sigur. La fel cum nu știu sigur dacă merită Messi, de exemplu, 2000 de shards. Poate dacă era right wing, da, cam cred că o să fie o grămadă de variante foarte bune. Cu toate că arată și el foarte bine, dar interesant e că i-au dat 4 pe skill move, au îmbătrânit și el săracul, dar uite ce au făcut mișto la cardurile Ultimate. Mai țineți minte acele skill-uri de la Neon pe care le primeau jucătorii, au revenit și fiecare jucător Ultimate are skill-uri crescute pentru tot. Deci în loc de 5 are 7 pentru fiecare skill principal și în loc de 10 are 15 pentru fiecare skill secundar. Deci cardurile Ultimate într-adevăr la atribute stau foarte, foarte bine și e un avantaj destul de mare, mai ales probabil după update. Și probabil că unul dintre cei mai buni atacanți din joc, Cristiano Ronaldo, și el costă 2000 de shards, dar arată absolut extraordinar și chiar dacă nu pare că are viteză prea mare, țin minte că așa a fost și varianta Ultimate Totti, cu toate că în joc avea o viteză foarte bună, deci nu m-ar mira ca să zboare cardul ăsta în joc, foarte bun. Iată și Virgil van Dijk cu un card 1500, preț parcă mai bun totuși. Sus îl avem pe Salah, care tot timpul a primit carduri foarte bune pe partea dreaptă și varianta de 108 e bună. Iată-l și pe Yamal cu un card de 109, preț bun, mă așteptam să fie 2000 chiar. Și a primit și Dembele un card atacant, cam fragil sincer pentru un atacant, probabil că sunt variante mai bune de atât. Bellingham cu un card pe mijlocaș, nu prea mi-a plăcut mie varianta de mijlocaș anul ăsta, dar are high cu high, s-ar putea să fie o variantă bună totuși. Mai departe îl avem și pe Rafinha, în sfârșit pe partea stângă unde joacă din septembrie, din păcate 4 pe piciorul drept, dar ar trebui să fie totuși bun. Și iată-l și pe Isaac, care a primit încă o dată un card foarte bun, 5 pe weak foot, atribute foarte bune, doar că stamină nu prea are și s-ar putea să obosească dacă jucați o formație cu un singur atacant. Dacă jucați cu 2, probabil că e o variantă bună, totuși, cu toate că uitați-vă și la Gyökeres un pic. Bastoni s-ar putea să fie o variantă bună de fundaș, cu toate că mai degrabă m-aș uita un pic la Hierro, și Pedri a primit și el un card bine meritat anul ăsta, cu toate că nu știu cât de bun o fi în joc, plus Harry Kane, dar ce mi-a mai sărit în ochi e Barella, care are un preț foarte bun și dacă nu vă deranjează că are doar 3 pe weak foot, cred că e un card foarte bun, atribute foarte bune, 109, preț bun, plus high cu high, pentru mijlocaș important. Mai departe mai sunt o grămadă de variante bune pe aici, unele mai ieftine, altele mai scumpe. Ce mi-a sărit în ochi e că nu prea sunt portari. Poate apare ceva pe la UCL, dacă mai apare, pentru că la Ultimate cel mai mare portar, cred, e De Gea, care s-ar putea să fie o variantă bună, are un preț bun, dar cred că sunt vreo câțiva băieți care așteaptă un portar de 109, ceva alternative la Neuer. Da băieți, ăștia sunt jucătorii Ultimate, arată foarte bine majoritatea, atribute foarte bune, sunt și foarte scumpi într-adevăr unii, dar dacă ați păstrat shards, ca mine, nu înseamnă neapărat că trebuie să-i faceți pe băieții ăștia, adică dacă vreți un atacant bun, nu înseamnă neapărat că trebuie să luați Mbappé sau Ronaldo Nazario. Puteți să mergeți și pe alte variante mai ieftine, de exemplu puteți să mergeți pe Van Basten, sunt o grămadă de iconi foarte buni pe la celelalte săptămâni. Cât despre exchange, putem să spunem că s-a terminat cu jucătorii, nu mai apare probabil nimic nou weekendul ăsta, adică a apărut Saul și eu cam fac toți jucătorii de 106 pentru că sunt buni acolo.
având vreo câteva carduri de 105, 4, 3, îi fac pentru că sunt buni, mă pregătesc să fac și un jucător de pe aici, probabil Petit, și e nevoie de jucători de 106. Oricum, câteva variante foarte bune pe aici, vă spuneam, Petit mi se pare bun, Kevin De Bruyne e o variantă bună, Crespo e o variantă bună, Neuer bun și el, dar cam mulți jucători de 107 cere, și bineînțeles Antony, o variantă foarte bună care cere, cred că, doar 2 jucători de 107, deci asta e o variantă chiar foarte bună la preț. Cât despre pack-urile de pe store, o grămadă de variante Ultimate, pack-ul de 3000 un pic ascuns, dar totuși îl găsiți pe aici, și veste bună, au băgat și jucătorii Ultimate, deci dacă vă simțiți norocoși, încercați pack-ul și vedeți dacă dați peste un jucător. Acum, din păcate, nu e o animație specială aurie, dar să vedem cum împică un Ronaldo. Nu, departe, cred că doar un 103. Da, doar 103. Acum, mai e un pack interesant, a apărut odată cu Ultimate, nu astea cu bani, poate le deschidem altă dată. Mă refer la pack-ul de 5000 de gems, unde poate să-ți pice un jucător 100 plus tradable. Deci, dacă ai noroc mare, poți să-l vinzi pe market dacă îți pică vreun Messi. Hai să vedem totuși, dau și o dată să văd dacă îmi pică un jucător bun pe aici, dacă e cu walkout, dacă e fără walkout, cred că asta e tot. Da, e prima și ultima oară când deschid pack-ul ăsta cu Bruma de 100, bombă. Adică decât să deschid pack-ul ăla, mai degrabă deschid pack-ul ăsta de 2500 de gems. Nu se poate vinde jucătorul, dar măcar am șanse mai mari pentru un jucător bun pentru echipă sau de băgat la shards. Ia să vedem, mai rău de 100 n-am cum să prind aici. 101, oricum, mai bine decât acolo, clar. Mare grijă că la Extra Time s-ar putea să dispară tokenii ăștia folosiți pentru primul exchange. Pare că vor dispărea pe 12 iunie, deci cred că trebuie folosiți toți. Cât despre ceilalți tokenii 3, îi apar disponibil până undeva prin iulie, deci probabil vor fi și pentru următorul eveniment principal de joia viitoare, dar tokenii de la primul de sus cred că trebuie cheltuiți. Și nu uitați de shardurile gratis de la activități, nu mai sunt multe, dar 70 pentru următoarea săptămână sunt foarte binevenite. Apropo de asta, dacă vă uitați la calendar, putem vedea cam ce ne așteaptă săptămâna viitoare după terminarea Team of the Season. Următorul event principal este Aqua vs Inferno. Deci, probabil un fel de Rivals cum a fost acum un an. Să vedem atunci ce va fi. Până una alta, ar fi trebuit să apară și echipa Best 11 UCL, doar că până fac eu videoclipul n-a apărut. Deci probabil că mâine, din ce am discutat cu cei de la EA, încă se lucrează la problema asta, dar sperăm să apară cât de curând. Dacă v-a plăcut videoclipul, mai am și altul pentru voi, dați pe cel din partea stângă, vedeți cum încercăm să-l luăm pe regele Maguire cu un pack de 5 lei. Până data viitoare, numai bine prieteni, pa pa!